unboxing și review cu un sistem de încărcare solar, fotovoltaic, marca CC Lamp CL036, pentru zonele unde nu avem acces la electricitate și unde vom avea nevoie să montăm niște becuri, un proiector sau să folosim o lanternă. Reîncărcarea făcându-se cu ajutorul unui panou solar. Va fi foarte utilă pentru persoane care au o casă de vacanță în creier de munte și nu au niciun sistem de iluminare. Pentru momentele când vom face un camping în munți, la cort, în aer liber și de asemenea nu avem nicio sursă de iluminare sau energie electrică. Diferite activități precum pescuit, vânătoare și în orice altă activitate unde avem nevoie să utilizăm două becuri și un proiector. Sistemul include un acumulator de foarte bună calitate, a cărui durată de viață este de 5-6 ani. Încărcarea completă de la zero se face între 10 și 15 ore în funcție de intensitatea luminoasă. Ca și mențiune principală și chiar țin să precizez asta încă de la început, acest sistem se încarcă doar când nu este o vreme ploioasă. Pe timp de ploaie chiar se recomandă să nu se utilizeze reîncărcarea solară, pentru că acest panou va produce un voltaj prea mic, insuficient pentru acumulator, dimpotrivă chiar îl poate deteriora. Să desfacem pachetul. Aceasta este lampa de citit și e foarte interesantă, dar e maleabilă și poate fi învăită oricum se dorește. Aceasta este mufa pentru becuri. Mai multe mufe pentru diferite utilizări, reîncărcări de telefoane sau orice alte dispozitive care vor utiliza una din aceste mufe. Hai să le punem așa, oarecum, într-o ordine. Primul bec utilizează LED-uri normale, clasice. Toate vin cu comutator dedicat. Da? Ca să poată fi aprinse sau stinse individual. Al doilea bec, același sistem. Da? Proiectorul. Este unul foarte drăguț. Și el are, bineînțeles, comutator. Cablurile sunt suficient de lungi. Chiar n-am desfăcut unul, dar cred că au cel puțin 3 metri unul. Panoul solar. Toate poartă logo firma producătoare. Avem aici și informații. Maxim 3,5 W, 6 V. Și astea alte nici eu nu știu să le interpretez. Asta poate fi, are aici un
o chestie care poate fi deschisă, să putem monta așa, să stea la soare, gen. Da? Deci să nu stea drept pe masă, o să stea, se dă și așa și mai așa. Nu știu cum să pară. E foarte, foarte interesant. Și bineînțeles, antena principală care are și acumulatorul. Principala ei caracteristică este că are un acumulator foarte mare, da? Și de calitate. Pentru că ea ca și lanternă nu e foarte performant, acest LED nu este foarte puternic. Nici nu știu cât este de încărcată, dar sper să ne poată să fie suficient de încărcată cât să putem proba și becurile. Da? Și cât de cât acolo. Nu are zoom, este simplu. Da? Și haideți să încercăm să-i montăm aici. Vine în partea de jos, în partea de sus se va pune panoul de încărcare. Montăm bec. Aprinde. Haideți să montăm și al doilea bec. Se aprinde și acesta. Și mai avem și proiectorul care poate fi montat și acesta. Și lampa de citit poate fi pusă și direct în asta, ca să și pe post de suport, pentru că dacă o vom monta direct în asta, nu știu cum va sta. Plus că ea nu are comutator. Ea se aprinde direct. Lampa asta de citit. E foarte interesant. Dar da, poate fi pusă direct în asta și are și suport. Cum ar veni. Da? Poate fi înduită în toate felurile posibile și imposibile, răsucită și în sus și în jos și cum o punem așa asta. Da? Să revenim la becuri. Pot fi aprinse și toate fără nicio problemă. Nu știu cât este de încărcat sistemul, dar sigur nu e încărcat 100%. I-am rupt și sigiliul ăsta aici. Nicio problemă. Vă recomand să, înainte de prima utilizare, să-l încărcați la maxim. Poate fi reîncărcat și cu un acumulator, un alimentator pentru telefon mobil. Sau prin intermediul acestui panou. Cam acestea ar putea fi spuse despre acest sistem. Sunt sigur că există momente pentru oricine când ar putea să aibă nevoie de așa ceva.